Face aproape o săptămână de când a nins. Astăzi e vineri, nu? 5 zile. 5 zile, frate. Și autiștii nici acum n-au curățat drumurile. Mai principale, așa. E jalanie. Sunt curios autostrada cum este. Sunt foarte curios. Pe așa vreme țin să vă spun că este prima oară când merg cu camionul, fraților. Bine, am mai mers așa pe zăpadă, dar zăpadă din aia. A venit seara, dimineața am condus și până seara s-a topit. Sunt minus 15 grade. Și că merg pe piatră cubică să împac piciorul. Mă, sunt încărcat. Am 34 de viței, așa, undeva între 200 și 300 de kilograme. 200-250, cred. Ia să las eu mai încet, că văd că ăia dorm în față. Și i-am încărcat numai pe camion să fiu greu. Să fiu greu, că asta contează. Să fie camionul. Remorca stă în spate acolo. Dar e unul cu un Tiguan în față, frate. Deci primul care ține coloana asta. El e frică. Am ajuns la o concluzie că la noi chiar face lumea treabă. Chiar se face treabă. Când vine iarna, chiar lucrează lumea, chiar dezăpezesc, chiar. Bine, eu acum mă gândesc, că sunt și temperaturi din astea foarte scăzute. Dar oricum, să fie a 5-a zi de când a venit ninsoarea și uitați și voi drumurile. Bine că ăștia nici nu sunt obișnuiți. Am mai fost acum vreo 40-45 de ani așa ceva. O să vede cerul, mâncați jura, da. Uitați și voi, o să vede cerul. Așa o teamă cu animalele. Bine, le-am băgat, sunt destul de ok, le-am lăsat câte o parte să ia aer. Sunt câte 8-9 într-o boxă. Se încălzesc. Dar niciodată n-am mers la temperatură așa de scăzută cu animale încărcat. Ia că mai avem vreo 7-6 km până la autostradă. Tare sunt curios, frate. Deci era cu vreo 2 zile jale. Rotunda asta e curățată binișor. Cred că am să-mi pun camera pe cap. Să filmez cam tot, nu numai drumul. Mamă, ce frumos pus pe fund. Deci, să recapitulăm. Vineri
12 februarie 2021. Am încărcat 34 de vițeluși. Iau de FNK-ul la aia încolo. Hai mă, vină încoa să ne salutăm și noi. Și mă duc cu ei în Holstein. Am 5 ore de mers. Și după mă întorc cu un A-Class, un Mercedes A-Class, pentru că este weekend și vă dați seama că nu stau weekendul la cabină. Avem acolo sus o mașinuță mică, un A-Class, și am să mă întorc cu el acasă. Și luni noapte am să merg înapoi, la fel cu A-Class-ul, să merg la camion, să încarc animale pentru tăiere și să vin înspre casă. Ia să gustăm cafeluța, că nu am pus buzele până acum pe ea. Bun. Bună. Băi frate, dar unde este înghețat? Băi nene, e înghețat, adică piatră, pietroi. Acum dacă ai intrat cu spoilerul în zăpada asta de pe margină, ai terminat. Bă, dar nu mai scade, 14,5 grade cu minus. A fost undeva până Thüringen. E un land din ăsta, cam în centrul Germaniei, minus 27,6. A mai fost minus 30 de grade în 1800 și nu știu cât. Și acum aproape că, dar posibil să atingă la fel temperatură, la minus 30 de grade, că ca și voi. Deci toată săptămâna a anunțat cu minus, dar noaptea asta a fost cea mai giroasă. Și probabil la noapte iar. Mamă, merge centrala la mine, bubuie, ești nebun. Nu numai la mine, pe peste tot, vă dați seama. Dar eram de dimineață când încărcam, de dimineața, acum vreo jumătate de oră, îmi înghețam mâinile pe mânuși, direct. Mi-e tot 5 ore, mi arată și am mers aproape o jumătate de oră. Lăsăm ușor. Mamă, cred că se face camionul. N-a văzut camionul ăsta mocir la atâta pe el de când e. Am mai prins acum 2 ani sau 3 ani de zile, nu mai rețin exact. Am plecat într-o dimineață, era într-adevăr alb pe jos, dar la 2 sate de la noi ninsese mult mai mult. Ia uite-l și tu pe ăsta. Păi eu mă urc pe malul de zăpadă și tu vii spre mine. Să rupem oglinzile în unul de alta. Și ăla-i căcat pe el, mă, degeaba cred că are 50 de ani la activ de conducere, dar e praf omul. Și la 2 sate, cum am spus, ia să mă uit dacă filmează asta. Da. Am dat de zăpadă, frate. Nu dezăpezise și era, să zic așa, de vreo 10-15 cm, poate nu, cred că 10 cm. Până în unele locuri era ceva mai mare. Și nu era absolut nimeni. Asta era pe la 4 danke. Uite, omul ăsta s-a oprit să nu ne întâlnim unde se îngustează. Ăștia merg numai cu lama ridicată și în spate nu dau cu nimic.
Și mergeam singur. Eram singur de fapt și mergeam pe jumătatea drumului și simțeam că patinează camionul. Și nu mai trecuseră nimeni. Și până seara s-a topit, vă dați seama. Cam aia a fost iarna care am prins-o camionul ăsta, până la asta, care venia acum zăpadă. Deci eu am mai ieșit, deci am fost liber, deci astăzi e vineri, da? Luni am fost la muncă. Ce am făcut? Am curățat de zăpadă, a fost colegul meu. Am curățat tot, nu chiar tot, pe la uși, pe acolo, ca să putem avea front, spre exemplu acum, să nu stai cu zăpada prin uși. Și am mai circulat cu mașina mea, încolo. Măi frate, eu nu știu ce se aventurează la drum ăștia care habar n-au. Deci stau stresați și încurcă și pe alții. Femei care până la cumpărături pot să meargă și pe jos, să duc ele habar n-au cum stă treaba cu șofatul în condiții de iarnă și se aventurează cu mașina 500 de metri sau chestii din astea. O grămadă, am văzut o grămadă care habar nu aveau. Ăla cu Tiguanul în față. Azi, bine că mergea încet, dar mi se părea că merge prea încet totuși. Uite, eu merg cu 50 de aici. Dar să mergi exagerat de încet și alții să stea în spatele tău, coloană 7-8-10 mașini, nu prea e ok. Da, unii se duc la muncă, au frică, au astea, dar mă gândesc, băi frate, cum luași permisul? Că în prima zi, deci în prima zi când a nins, peste 200 de accidente s-au înregistrat. Iar am uitat să-mi iau șervețele din astea mici. Mamă, minus 17 grade, fraților. Wow. Bă, du-te de aici. Du-te de aici că nu cred. 17,5. Cred că autostrăzile sunt curățite. Deci, spre exemplu, eu aproape am oprit-o pe asta numai cu retardarul. Acum piși puțin frână. Op. Și am oprit-o. Hai. În mers mi arată mult mai multe grade cu minus. Uite, acum am mai scăzut 1 grad. Și acum urcăm pe A1 către Bremen, Hamburg. Nu așa tot să lucrezi bine, nu așa cu fric și cu zăpadă. Stai mă puțin, ia uitați-vă și voi, nu merge semaforul. Mulțumesc. Te duci, descarci, mai am o jumătate de oră de la descărcare până unde trebuie să iau mașinuța, unde să-mi las camionul. Mi-am lăsat camionul, mi-am mașinuța și am venit înapoi. Deci,
undeva la 6, 7, hai, sunt acasă, am băgat și eu 12-13 ore de muncă azi. Cer scuze dacă tot îmi trag nasul, fraților, dar asta e timpul. O să mai opresc eu undeva într-o parcare să mai verific animalele, să văd cum sunt. Hai mă, că autostrada e curată, mă. E curată. Aude, aproape uscată. După 5 zile de potop. Potop, vorba bine. După 5 zile de când a venit primii fulgi, să zic așa. Da. Este curată. Ne vedem în Holstein să vedem și acolo cum este treaba. Sau cum stă treaba. Ca de fiecare dată trebuie să căutăm loc pentru remorcă. Știu aici o benzinărie imediat, la prima ieșire. Să vedem dacă avem acolo loc. Au închis-o, mă, nenormale, mă. Să vedem, pot să las în benzinărie. Ia uite, colegul, servus. Op. Ia să vedem dacă pot să o las eu în benzinărie un sfert de oră. Dacă nu pot să las în benzinărie, am în altă parte, dar trebuie să o ocolez mult, frate. Așa că încerc să văd dacă am loc în benzinărie. Hop, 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 hop. Hai, uite pe acolo. Căcat, am făcut un drac. Hai, că prea murei erai în spatele meu. Prea murei tu să te duci nu știu unde. Am loc. Cred că am loc cu un rahat. Un rahat am loc, frate. Las că merg în altă parte. Nu, că întorceam aici frumos în rotunda asta și mă duceam înapoi, nu era o problemă. Dar nu prea am loc acolo. Și am să merg să las eu în altă parte. Păi și atât de aproape, măi, nene. Nu știu dacă mai există și altă variantă înainte decât să mă întorc înapoi. Că uite unde mi-e fermierul mie. Aici. Vedeți? Aici. Și am un 9 tone aici. Cât e, mă? 8,5 tone pax. Merg întâi la remorca și după aceea mă întorc înapoi. Și așa, când plec, o iau în partea cealaltă. Eu am stat cu capul așa, în sus, dar nu știu dacă s-a filmat bine. Mă rog, până aici. Op. Deci încolo nu mai poți să te duci. Mamă, țin minte, aici sub podul ăsta am avut încărcare cu semiremorca când lucram pe ea și am intrat cu spatele în pădurea aia până sub pod unde am încărcat, de aici după stradă. Un loc ușor aici. Și cisterna cu lapte în spatele meu. Ba nu e, mă, cisterna cu lapte, e unul cu inflamabil. Și am să bag și eu în spatele lui. Să o decuplez. Și așa merg drept înainte și ies unde trebuie să ajung.
Deci mai am o jumătate de oră până până unde trebuie să hâț. O să fie mai complicat când o să cuplez. Bă, da, a făcut și ăsta o oprire, să străiască familionul. Ok. Să-mi iau mănușile. Nu mai pot. Mă rup la ochi zăpada. Să-mi iau mănușile și să decuplăm remorca. E albă de la sare. Mă gândeam aici, hai că e liber. Hai, dă-te. Cum e, mă? Hop! Gata, merge. Gata, vere. E mai nasol când o să cuplez pentru că nu am dreaptă axa de la remorcă după față. Nu este proțapul drept. Hai de vere. Oricum sper să pleci și tu, iubire, până vin. Înțeles? Era pe telefon un tânăr. Un tinerel. Eu-s bătrân rău. Hop! Wow. Bă, ce s-a mai stricat aici, frate. Drum. Am dormit într-o noapte aici, bă, era o căldură. Băi, frate, era o căldură. Uite cu semiremorca nu puteam să iau aici, așa, dintr-o bucată. Niciodată. Trebuie să mai fac o manevră. Deci, mergem înapoi pe autostradă. A zis ăsta al meu: Mariane, că am câți am, doamne? 34 de viței. Încarci tu 10, 10, 10 și 4, că ăla trebuie să aibă 4 viței separat. M-am gândit, zic, bă, ia să bag eu 10 pe boxă. Mergeam, dar mi s-a părut mie că sunt cam înghesuiți. Și băi, frate, pe cancerul ăsta și așa dăm boala copiilor, nu știu, am zis eu. Și am împărțit, am încărcat câte 8 pe etaj și 9, câte 9 jos. Păi trebuia să te duci. Mamă, cum se lasă camionul în curbe. Dacă sunt încărcat și sus. Eu credeam că zăpada aici e mai mare decât la noi. Am fost săptămâna trecută și aici era deja zăpadă. Și la noi nu. Când a fost asta? Vineri. Joi, vineri. Și când colo, surprise. Surprise, surprise. Acum mă mai gândeam. Dar n-ai cum. Parcă era pe aici o parcare, să zic eu, prin zonă. Na. Mai e o benzinărie aici imediat, dar micuță. N-am nicio problemă. Acum nu mai mă întorc pe aici. Pot să trec pe podul ăla unde este 8,5 tone cu camionul gol pot pe axă. Deci 8,5 tone pe axă.
Camionul are undeva la 13 tone, să zic, gol. Și dacă împarți 13, mă încadrez. Aici mai era un cântar, am fost eu odată în curte la români. Cel mai bine și cel mai sunt în parcare, nu fac eu probleme. Și aici intru între niște coclauri. Op, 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 ușor, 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 ușor. Te duci Gigele. 6 km 16 minute. Nici nu știam să estimez exact timpul, că nu știam unde am să las remorca. L-am sunat pe ăla, am băgat o marjă de o jumătate de oră și mă încadrez perfect. Uite mă, case noi aici. De tai casă. Ce mai am acolo în față? Trece tren printre munți încărcat cu deținuți. Are un stop aici. Stop. Măi frate, nu știu dacă voi dați peste din ăștia care merg cu 80 și cu mașina mică, nu numai. Era un bulgar mai devreme cu un 3 tone jumate. Când mă hotăram să-l depășesc, 85, 87, 90, nu știu, mâncava-și gura voastră ce stil de-a conduce au unii. Bă, ori mergi cu 79, mergi cu 7, ia, ce faci, mâncați, te răstorni? Să asigură, mă, ești nebun, are prioritate și românca să asigură. Bravo! Și dacă nu te umple, frate, de nervi, bă, lasă-mă omul să te depășească dacă... nu ești în stare să mergi. Nu știu, frate, dar eu mereu mă confrunt cu situații din astea. Ai văzut când ținea mâna așa ca bombardierii? Ia uite, ce am aici, mă, frate? Ce am aici, mă? Ce e acolo, 8,5 tone, Ringstrasse. Pentru un căcat de stradă, ia uite-te și unde mă duci. Și cred că o cunosc pe aia și de-aia e cel mai bine să iau după navigație. Cine știe ce poduleț, ce nenorocire e acolo. Dacă eram încărcat și pe remorcă, se împărțea toată greutatea și n-aveam probleme. Aici... ai, mamă, ce am văzut pomul ăla direct în oglindă. Mâine, vezi? 8,5 tone a... ce mai zice, mă, că nu-mi bate felinarele până acolo. Aha, și așa, că facem aici la dreapta, era să zic la stânga. O să fac eu și stop. Aia nu știe unde e încotro. Ia uite-l, mă, pe ăla cu ce viteză vine. Păi dacă are Mercedes, Mercedes, aia îl văzuse că era în curbă și la mine nu era vizibil. De aia nu se băgase fata. Și cum am spus mai devreme, acum din
ultima boxă, adică prima care o descarc, unde sunt 9, trebuie să dau întâi 4. Băi frate, și sunt sălbatici viții ăștia. I-am adus eu acum 2 săptămâni. Acum 2 săptămâni i-am adus din după lângă Dresden, după acolo. Și e pericol. E pericol. Ia să mă bag eu așa în depășire. Și ăla, să vezi că ăla nu mă așteaptă și pe mine. Hai că mă așteaptă, mă. Că nu am unde să mă bag, frate. Thank you very much. Ouleu, 16 mobil.de. Și aici facem la stânga. Uite, mă, puteam să las de mor ca și acolo în față. Dar tot așa, nu mai știu. Dacă n-am mai fost de mult, nu mai știu. Că erau construcții. Hop. Să uită ăia la mine ce facem ăla. Păi da, păi s-a pus roșu. Uite, aici la dreapta 1,5 tone interzis. Adică în parcare la supermarket sau ce era acolo. Deci nu poți să te duci cu o mașină mai grea. Nu poți să te duci cu Tesla, nu? Deci îți iei Tesla și nu poți să intri, frate, e grea din cauza bateriilor. Cât balamul, cât ocolesc pentru podulețul ăla, frate, e un pod mobil. Vedeți voi? Și dacă încărcam și pe remorcă, el ăla în curte un show acolo, cred că făceam iară. Dădeam iară examenul pentru școala de șofer. Să-mi bag piciorul, dacă nu, cum o dai, nu o nimerești. Hai că undeva ne scăpăm. Ne scăpăm, trebuie să facem la dreapta. La dreapta, unde mă, la prima. Pe unde a plecat ăla cu bicicleta în dreapta. Că în fața avem 8,5 interzis. Sună de 30, uitați-vă și voi ce-i pe aici. Unde naiba mă duc eu pe acolo? 5,5 tone, nici nu intru, mâncați-aș gura, dau înapoi. Stai acolo, iubire. Ia uite și tu, 5,5 tone. Mă duc în față, mâncați-aș gura ta. Doamne, mamă. Bine că n-a venit mașina din spate. A, era unul, s-a oprit. 5,5 tone și zăpadă pe stradă. Stai așa, mâncați-aș ochii, că nu e așa. Aoleu, pe unde m-a luat, băi, frate? Pe unde m-ai luat, mă, mâncate Arnenea? Ia să o iau eu, Dorfstrasse. Deci fii atent aici. Vedeți și voi, mă, s-a reconfigurat până în altă parte ruta. Ia uite și tu unde trebuia eu să ies. Unde era podul ăla. Păi, ești nebun. Hai de capul meu pe unde m-am dus. Acum nu mai mă întorc înapoi, trebuie să iau drept înainte. Și ar mai fi un... Ce-ai, mă, frate? Vezi, dacă nu ești atent la navigație, deja a început să mă ia cu transpirații. Cica aici, mă, este. Cicaci. Zonă de 30. Zona de 30, că în partea mă duc la Bârșa Mare. 560 Dorfstrasse. Băi, frate, te doare capul, mă, mâncați-aș gura ta.
Dorfstrasse, na, e o stradă mai mare, să zic așa. Ăla nu m-a văzut. Hai, m-ai văzut acum. Hai. Și tu ăștia, mă, indieni. Ia uite, bă, ce-am omis-o dacă n-am mai verificat sărăcia asta de navigație. Nu sunt departe de ăla, dar acum a luat pe altă parte. Auzi și tu. Ia uitați-vă și voi cu o claură mânca vașochi. În 200 de metri o iau la stânga și pun pariu că e stradă din aia de... Ia uite și tu. Joacă pe asta, boss, 5,5 tone. Ia să vedem dacă pot să intru pe ea. Ia uitați-vă și voi. Landwirt Schlachtfliege Freie. Keine Winterdienst. Da, nu e. Deci pot să merg, numai că nu e dezăpezită și nebunii scrie acolo. Înțelegeți voi? Dar văd că a dat pe ea. Uite, se vede sare. Băi, dar ce am omis? Ăla e undeva pe acolo. Unde trebuie să ajung, uite. Undeva trebuie să fac stânga, dreapta, pardon, și undeva pe acolo. Băi, frate, bă. Vine și unul cu mașina. Sper să mă aștepte pe undeva. Că în fața am canalul. S-a părut mie dinainte ceva cam ciudat. Dar zic, băi, n-am mai fost de mult. Cred că am 2 ani de zile de când am mai fost. Ia să-l vedem, că ăla se încăpățânează să vină. A, e acolo undeva o chestie și să bagă el. Sau dacă e cu asfalt, o să mă bag eu, nu-i problemă. Dar unii habar n-au, așteaptă să te bagi tu cu camionul plin. Hai, bagă-te, dă și semnal, păi da. Păi da. Și cu copilul, ce mă ăla? GLC-ul, GLFC-ul. Mai vine unul. Hai, mă. Mulți cu copii după ei. Și ăla era și ăsta cu copii. Fie să te ferească Dumnezeu acum să fii cu semi-remorca sau cu remorca după tine. Mă înțelegeți voi? Că e cam groasă treaba. Sau treci la limită. Mergem. Merge. Mergea, o dădeai puțin prin șanț, dar merge. E, și acum imediat, frate, în... Uite canalul. Copiez drumul ăsta, ci că în 800 de metri mă rog la dreapta, dar practic îl copiez. Și ajung la destinație. Oricum, să vii șofer pe ceva camion de 40 de tone și să te bagi pe zona asta pe aici, prin Holstein. Te rupe, frate, te rupe. Drumurile astea care sunt interzise cu tonaj mare. Te zăpăcește, poduri și drumuri, nu numai poduri.
Aha. Hai să sparte, să faci o buclă, mă miram eu. Uite și tu acolo. Camionul 10 km la oră trebuie să mergi în partea aia. E crimă și pe dreapta. Și drumul îngustat. Dar culmea, posibil să fie vreo firmă, ceva acolo. Voi vă dați seama? Ia uite și tu ocolișa al dracu, frate. Țăi, mai... Se vede podul pe care am trecut, pe autostradă. Și remorca mea, exact din partea asta, o am aici. Deci în partea aia trebuie să fie după canal. În partea stângă. Remorca a lăsat-o. Numai că acum, după ce descarc, luăm altă rută. Și ca 1 kilometru sunt la 8. Păi ăla e care se vede acolo. Nu primul, al doilea. O vedea la acum, ce dracu cauți, prietene, pe unde ai venit tu? Pe unde să vin, mă? Cred că dacă eram cu el, el mă punea să iau pe podul ăla mai mult ca sigur. Dar nu prea risc, atât trebuie, frate, atât îmi trebuie să rupă podul cu mine. Uite și uile pe zăpadă, săracele ce mânca. Deci imediat aici în dreapta. Vedeți, mi arată 130 de metri. Hai să ne vedem. Da, i-am sortat, i-am făcut. Deci eu iau în dreapta, nu mai am în stânga, de unde am venit. Și am spus și de pod. Eu am mai luat-o pe pod și cu remorca, dar aveam altfel împărțiți viței. La care ea, nu, că sunt străzile mult mai restricționate pentru tonaj. Și că podul merge până la 30. Zic, nu, eu am văzut acolo 8,5 pe axă. A, da? A. Deci el nici nu știa bine. Și a zis că vrea să construiască un pod cu 2 benzi. O să-l vedeți voi acum. Să văd dacă filmează. Și e vorba de bani. Zic, știu că peste tot e problema asta cu banii, dar asta e. Băi, și un vițel, deci unul dintre ăia 34. Băi, omule, dar dacă vezi că de sălbatic și vrea să ne împungă, unul, frate, s-a găsit să ne facă nouă felul. Avem un 40, avem 30 chiar. Bă, și a intrat mirosul imediat, bine că am avut geaca aia pe mine în haine. Gata, mă ajung să băgăm adresa. De fapt știu unde merg, dar întâi trebuie să luăm remorca. Stai să-i dau la favorite, că am aici două adresele. E undeva la o jumătate de oră până algăz remorca, până una alta 45 de minute, uite, 46 de minute. Dar oricum o ocolește cu sărăcia asta de pod. Uite ce să iau înapoi, acum se recalculează, iar înapoi. Mai eu nu iau înapoi. Păi eu ce iau eu ce iau eu? Și tot mă bag înapoi. Înapoi. Joacă popa pe butoi. Trebuie să copiez canalul eu. Mi-arată și navigația 40 la oră, senzația e majoră. 5,5 tone. Să fiu atent să nu vină vreun șmecher cu viteză din față. Și acum las frumos camionul, nu s-a murdărit cine știe ce. Las camionul. L-aș fi clătit cu mare drag, dar sunt temperaturi cu minus și nu prea e indicat dacă îl lași afară. Dar
ajung, mănânc, îmi iau un Mercedes, iau A-clasul frumos și o întind acasă. Să zic de 3, 4, 5, 6, 7. Cât mănânc acolo, hai bă să zic la 8 să fiu și eu acasă. La 8 să fiu și eu acasică. Deci pe aici trebuia să mă bage pe mine cu conul. Dar mă rog, în fine. Deci pe aici trebuia să vin normal. Că îmi spunea ăsta, nenea ăsta la care am descărcat, că dincolo, eu știu că cunosc zona în mare parte, sunt mult mai multe străzi restricționate, sau cum naiba să folosesc mă un cuvânt așa mai restricționate, nu? La tonaj. Și te nebunește dacă nu cunoști zona. Te nebunește. San Margarin, uite podul. Și să vedem ce scrie pe el. Au prioritate aia care vine, fii atent. Sau care vin. Upela. Hai, ai murit, drace. Javră de camion. Era în spate ăla. Ia uite bă gheață, bă. Ia uite gheață, mâncați așa. Bancuri de gheață. Cum îi spunem în indicatorul, era mai... Da, uite, îmi și arată 8,5 tone. Pod mobil. Să vedem dacă mi arată aici. Nu, la intrare acolo. Bineînțeles, eu o să fac stânga și am ajuns și la remorcă. Am ajuns și la remorcuță. Ia să vedem acum dacă și cu parcă dacă o bunghim. Mergând aproape zilnic, să zic așa, eu am un schepsis al meu, dar nu prea mă bazez pe el. Înțelegeți voi? Și am să mă dau o țără jos. Ia să mă dau jos. Să nu îmi pierd pe aici toată ziulica. Bă, cam așa. Cam așa. Ține așa, împinge așa. Auzi ceva poc acolo, poc trosc, pliosc. Pliosc, trosc. Ia uitați-vă, fraților. Păi să luăm cala de la rotiță, dacă putem. Hai mă, că merge. Hai, gata, a intrat, tată. Și acum toată țigăneala de căblăraie, de furtunii. Și ce frig e, mâncați așa. Ce friguleț e, Doamne. Acum dăm un ochi. Dăm un ochi. Ia uite bă, ăsta mi s-a rupt de tot, frate. Ce mamă, e bognă tot, frate. Aolou. Aolou, mamule.
Mamă, scuzați dezordinea de la mine. O să fac curat acum când ajung. Și hai să ne punem la drum. Las-o așa jos. Lasă-l așa jos până ieșim la treabă. Da, mă, oameni buni. Asta este să fii șofer pe camion, mai ales pe camion cu remorcă. Și la transport animale, au cum face remorca. Hâța, băța, hâța, băța. Opela! Uite Opel ăsta ce curat e și frumos spate soarele pe el. Mamă! Ce bine să vede afară dacă stai la căldură. Și geamul meu. Deci ce gos. Ia uitați-vă și voi, îmi place cum se vede asfaltul ăsta așa spre alb, bate spre alb, gri. E crimă. Păi de ce mă e pe acolo mâncați așa ochii tăi? Hagen, Horse și ale. Doamne, navigația pe unde mă ia. Păi nu mă duc eu așa în vale direct, stai liniștit. Sau oare să iau pe acolo să vedeți și voi, dar nu e că mă bag chiar pe autostradă și nu e. Pentru mine nu e o plăcere să merg pe autostradă. Mergem drept înainte. Și NFL, nu-mi place, nu mă luați. Eu iau drept înainte, frate. Eu ce eu iau eu? Bun. Și am ajuns și la destinație. Mamă, deci m-a luat un sughis, fraților, mă termină. Și de dimineață tot așa mă luase, mai m-a lăsat. Iar m-a luat, ia uite și tot. M-a sunat șeful și ele pe aici caută animale. Cred că... Doamne, cred că este de ieri plecat. Și îmi spunea că mi-a pregătit aclasul. Păi, țin să... Doamne, pardon. Țin să precizez că îi mulțumesc. Mi l-a alimentat. Aoleu, Doamne. Deci a fost cu el plecat. Uite-l aici. Doamne. Și am să-l las și eu pe Ivan aici. Doamne. Cer scuze, nu știu cum o să tai, cum să se audă. Hop! Cam atât, băieți! Tot din caserole sunt obișnuit să mănânc. Mi-am încălzit aici, mâncărica, orez, cu salată verde, bineînțeles în spate bucătărie cu tacâmuri, cu tot ce vrei tu, chiar și pentru apă, pahar sau cană, sobă, hop, și bucătărie, dar ce vrei, frate, tot să trăiești așa. Ne vedem în aclas. Ia să vedem acum dacă mai știu să merg cu manuala. Eu las că astea le pun în fața acolo, frate. Ce miros ciudat vine dinăuntru. Chiar că miros ciudat.
Faptul ăsta îl închid așa. Mamă, dar cum conduce ăsta, mâncața așa. Deci că sunt 0 grade. 3:30 după amiaza. Gata. Am pornit sărăcia. Unde să-mi pun telefonul? Lasă aici telefonul. Hai să-mi punem centurica. O să las pătarul. Ia uite pisica neagră. Și cum să lasăm? Așa, mai pe spate. E ok. Mergem la 22 de grade. Căutăm adresa, nu mă interesează masca asta, ce e cu ea aici. Ia uite și tu. Ești peticită aici, e ruptă. Bă, dar ăsta chiar s-ar de încreț. Ia să căutăm adresa. Gata, am găsit. Start. 294 de kilometri pe de-a dreptul. Trebuie să fie 400 de kilometri. Am o lumină aprinse, da. Așa. Apa, om aici, bag aici în ușă. Mamă, caserolele, le-am spălat aici, frate. Am spălat aici caserolele și tot ce mai ține de nenorocirea asta. Lasă apa acolo, pot să ajung la ea. Așa. Ai, uite, la 19 și 19 minute, 392 de kilometri. Ce să zic, cu Dumnezeu înainte, nu? Oglinzile sunt ok. Ia să dăm motor așa să vedem camionașul. Mamă, păi dacă tronca, la mine nu plăcere. Tronca. Cum să le separe, ia să-i pun ăsta capacul. Nu le-am pus capacele că sunt ude, că le-am spălat acum, frate, ia să-i să bag asta între. Dar pe autostradă nu cred că mai tronca. Prietene, ne mâine, răspoi mâine, ne vedem. Geamurile închise, să fac. Alles gut. Deja s-a dus la minus 1 grad. A bătut soarele acolo pe ea. Hai să o luăm noi pe partea asta pe aici. Eram cu a doua. Reifen prüfen danach, Reifen verbal. Zice că să mă uit la vreo roată. E vreo roată lăsată. Stai să dau o sătă în ureche. Până aici. Cafea nu mai mi-am făcut, nu mai mă îndop de cafele, de nebunii, de una alta. Am apă. Mi-au apă. Aoleu, știi ce miroase, mă, frate? Acum mi-am adus aminte. Știți ce miroase? Mi-a pus ăsta sacul de gunoi de aici, să-l arunc undeva într-o parcare, într-un tomberon. O să găsesc o parcare unde să deschid tomberonele alea mai mult. De-aia miroase așa. Avea a cafea și ceva ciudat, știi? Că acolo aruncăm mereu zațul de cafea. Da. Da, mă, oameni buni. Mă tirez acasă. Nici nu știu să merg cu asta până acasă sau să-mi iau smartul meu, că l-am la firmă. Cred că o las și mă duc tot cu smartul meu. Vreau să vă arăt la ăștia cu cutiile automate, că mi-ați dat acolo de m-ați omorât la joale, că nu să scoate ZF-ul pe nul. Uite mă, asta nu o scos pe nul, dă-o dracu, ce se întâmplă? Pe neutral? Bă, dacă nu mai rău îi faci, auzi, nu îi faci niciun rău, frate, dacă vrei tu să o scoți bine, dacă nu la revedere.
Ia uite, bă, frate, m-a omorât. Și încă n-am uitat cu cutia manuală. Deci merg din an în pași cu manuala și uite, hop, hop, 6 aici pe felie. Acum urc pe autostradă și merg până aproape de casă. Ce mare lucru. Mă, dar astea să șterg și ele? Aha. Da. Hai, ia să vedem, îi dăm blană. Oricum i-am dat 180 la sărăcie. Bă, și duce, bine că ia în timp. Ce plană de motor am făcut. Dintre a 6-a între a 4-a direct. Merge, mă, cu a 3-a, nu merge, frate. Mamă. Ia uite preșul cum se prinde. M-am tras mai înapoi, ia să vedem acum. Ce mai fâșie, mă, în spate aici? E o sticlă de apă. Mai știți, ați văzut video când a rămas cu ea la semafor aici? La semafor, pardon, la trecere la nivelul calea ferată. Doar ce o pornisem de la tractor, luasem curent. Doar ce am plecat de un sfert 20 de minute și am zis și eu să opresc motorul la trecere de nivel, la nivel cu calea ferată. Și l-am oprit de tot. N-am mai pornit după aia. Și așa se... Băi, dar are încălzire în scaune, e șmecheră mașina. Cât am? Auto 140. Laser, frate. 150. Merge. Oricum, cam asta o să fie viteza de croazieră. Între 140 și 160. Sper să nu prind ștau nimic. Băi, 19 și 20 de minute mi-arată. Băi, la 19:30, la 7:30 seara, dacă ajung, a găsit că e bine. Și am ajuns și înapoi acasă, în zona crepusculară, fraților, unde a nins și a viscolit, a rupt. E 19 și 21 de minute. Hop, hop. Facem stopul. Băi, dar nu s-a curățat, mă, nici acum, mă. Ia uite și tipul ăsta, ia uite ce patinează. Ia uite ce patinează, mâncat. Minus 6 grade. Minus 6 grade. Ora asta. Noaptea asta ci că ar mai fi așa, cu temperaturi mai extreme, de scăzute, și după aceea și revine. Uite și tu zăpadă pe mijloc acolo. Da, da. Am ajuns, am plecat la 3:30 și am ajuns la 7:30, 4 ore. Am stat la Hamburg ceva, să zic, vreo 20 de minute am pierdut acolo. Nu știu, ia uzi mâncați așa. Ce am luat pe dedesubt. Am luat o gheață pe dedesubt. E joasă rău, ia uite. E jos rău de tot aclasul ăsta, frate. Ia. Cred că era luat.
că se pare mie că e mai zgomotos, s-ar putea să fie... Ia uzi, să fiu cu tot batărâș. Eu să încalic puțin și leurile astea pe aici. Nu e tot în regulă. Uite mă că prinde roata. Și am ajuns, trebuie să încălzesc și Smart-ul. Sunt cu el la muncă. Da, minus 7 grade acum. Munți de zăpadă. Munți, munți, munți. Digerată. E digerată. Și cred că o bag în garaj. Dacă e loc, asta o bag în garaj. Dau ok la Smart. Să mut ca la bală cu el. Ia să-l auziți. Scutie. Asta. Dacă lași cheia în contact, mamă, e cancer. Uhu. Ia să vedem. A luat o vere. Oh, lumină din lumină. Am un becart la număr. Și un bec pe față, să nu spui că s-a ars. Mamă, voi știți ce înseamnă? Chinul de pe lume să schimbi becul pe aici. Băi, ești nebun, mă. Aha, gata, a luat-o. Gata. Mulțumesc Dumnezeu. Bun. V-am lăsat, fraților. Asta a fost ziua de muncă.